Bună ziua! Ne aflăm în satul Săliștea, care aparține de Comuna Malaia, la intrarea în Comuna Malaia. Și începem cu principala lucrare care ne-am propus de realizat aici, trotuarul pe partea dreaptă tehnică a drumului, din centrul localității până la ultima casă. Este pe partea dreaptă, mai jos de noi, la 200 de metri. Aici suntem în satul Săliște, la bazinul de apă, unde noi ne-am propus să amenajăm stația de clorinare pentru a da cetățenilor apă potabilă. Acum s-au înlocuit conductele, sunt conducte noi montate, fiecare casă a primit din partea primăriei căminul și apometru, dar nu o să putem taxa apa atâta timp cât noi nu dăm în condiții. Deci nimeni să nu-și facă probleme de taxarea apei atâta timp cât noi nu le asigurăm apă potabilă. Vom face tot ce ne stă în putere ca să dăm apă potabilă de aici. Tot din această zonă pornim și avem de amenajat instalația hidrotehnică de aici, canalizarea pârâului Șasa, că suntem pe Valea Șesa, și de aici să pornim și cu refacerea drumurilor. Continuăm tot în satul Săliște, la intrarea în Comuna Malaia, și acum vă prezentăm străzile pe care ne-am propus în programul nostru să le reabilităm, să le aducem la standardele anului 2020 și vom pune asfalt pe ele, le vom inscripționa. Cu această ocazie informăm pentru prima dată cetățenii că vom redenumi străzile din comună și vom reface numărătoarea, pentru că la noi sunt foarte multe probleme când mergem la instituțiile statului, nu corespund adresele din buletin cu adresele pe care le au cetățenii.